Salutare la toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod. Suntem aici pe Shobi, în map 1, deoarece astăzi va fi un episod mai diferit. Episodul cu numărul 3 pe acest canal. Nu o să-l numerotez în, cum să spun eu, în titlu. O să le las așa, o să le țin eu minte. Este al treilea episod de când am deschis canalul, al treilea videoclip. Suntem cu Shobi, după cum vedem a venit eventul acesta cu altarul sângelui. Mă rog, n-am participat niciodată la el, habar n-am. Probabil pentru cei de level mai mare este ok. Și vreau să spun că am jucat și eu pentru prima dată la Yudnori. Și din prima am făcut un trofeu Yudnori argint. Mai aveam două tablițe, dar n-am reușit să mai fac nimic. Adică am făcut numai bronz din cauza că m-a bătut botul și n-a avut noroc la zaruri. Așa. Și le-am deschis, mi-a dat experiență și, cum îi spune, și 50 Kayang. Presupun că v-ați dat seama din titlu că astăzi vom deschide câteva cufere marcasită, fiindcă am avut câteva cărți pe 2-3 conturi, am avut 2-3 conturi pline de cărți, nu 2-3 caractere pline de cărți, nu 2-3 conturi, că dacă am 2-3 conturi aveam 30 de marcasite, nu 13. Mă rog. Am făcut marcasitele, eu zic să le deschidem și să vedem ce ne poate oferi, cel mai probabil cărți, din câte știu eu, și să vedem. O să începem cu prima în 3, 2, 1, protecție întunecată. Și 3, 2, 1, sufletul lupului roșu, ăsta se duce pelican. 3, 2, 1, am deschis două dată zdrobire și marcasită verde, bună, cred că e bună, nu știu cât valorează. Să scrieți în comentarii. Deci primul lucru bun. Hai să încerc să fac să nu mai deschid câte două dată și 3, 2, 1. Toți zdrobire. Bă, dacă ar pica ura nu mai simți rău. 3, 2, 1. Spiritul flăcării. 3, 2, 1. Aruncarea dragonului. Sfera sabiei. Ultimele 5. Corp rezistent. Vârtejul dragonului. Armură vrăjită. Mers de fulg. Și ultimul cufăr. Camuflaj. Vom merge să mai fac. What the fuck, ce-i cu lagul ăsta în halul ăsta? Ok, se blocase videoclipul. Vom merge să mai facem un cufăr. Căci dacă tot le avem aici, mamă, dar ce înframează, mă, frate. Așa. Combină cărți. Mere de fulg. Camuflaj. Armură vrăjită. Așa, corp rezistent. Sfera sabiei. Ajutorul dragonului. Spiritul flăcării. Zdrobire și protecție întunecată. Și să mai vedem încă un cufăr. Hai să vedem. 3, 2, 1. Zdrobire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Avem sufletul lupului roșu. Ăsta merge direct pe Lican. Chiar că hai să vedem dacă toți suntem aici, poate reușim să dăm și noi cartea dacă a trecut timpul. Deschide depozitul. Așa. Sufletul lupului roșu. Am o grămadă de iureșuri, am 6-7 iureșuri. Ăștia nu știu de ce mai țin pe aici, mă rog, rahaturi, o să trebuiască să fac eu curat. Hai să dăm pe schimbă. Haide mă, ce căcat are. Gata. Bun. Calypso. Ia să vedem, bun. Avem
Pe aici e dezordine rău pe asta. Ia uite câte cărți avem aici de sufletul lui Piroș. Și dacă tot suntem pe aici, ia să mergem să dăm la plus și FMS-ul ăsta, chiar dacă e printre cele mai slabe FMS-uri. Nu, mergem să dăm Marco la Coron cu pagă o medie 30. Că cine știe, poate ne facem și un ninja arc. Bun. Hai să-l iau pe ăsta. Așa. 3, 2, 1. Nu merge. Wow. Hai să băgăm un exo. De fapt nu, stai, bag după exo, bag după. Mergem să dăm la plus arcul corn și îl dăm și pe ăsta dacă tot suntem pe aici. O să fie event mâine seară cu adaugă. O să fiu pentru armura asta la adaugă. Fiindcă trebuie că o avem aici și nu prea avem ce să facem cu ea. Hai să mergem să dăm la plus și astea, nu? Dacă tot așa. Bun. Hai să dăm schimbă. Acum. Bun. Shobi. Excelent. FMS-ul. Le luăm pe ambele. Hai să le luăm pe ambele, că degeaba le țin. Hai să luăm și astea. Bun, hai să luăm și pe ăștia. Ce mai avem pe aici? Așa. Asta ce-i trebuie ca să-i dau upgrade? Unde e? Că am astea. N-am eu treabă cu upgrade-ul ăsta acum. Dar e bine de știu că e plus 6. Așa. O să mergem la FMS-uri la farm după, nu pe ăsta. Bun. Mergem să le dăm ăsta, le dăm la plus 6 și de la plus 6 în sus. Frumos. Mergem la celălalt fierar. Hai să vedem. Dacă iese ceva. Plus 1. Bun. Hai să dăm pe toate așa. Dacă iese vreunul din arcuri, vă anunț că o să vină un ninja. De preferat ăla de pagă o medie 30 să iasă. Reușit. Avem 3 caca, deci dacă ne iese plus 6 vreunul, cred că doar unul o să putem să dăm. Dar n-ai. Plus 3. Hai să vedem. Nu stau prea bine cu Yango, am un shop făcut plin de globuri, dar nu se cumpără. Sunt infanterii sălbatici duri, numai de-astea. De map 2, dar nu se cumpără deloc să-mi bat picioarele. Plus 5, opa, plus 5 până acum n-a ieșit niciuna. Ia să vedem și FMS-ul, dacă îl fac plus 9 o să-l dau pe 50 caca, dar măcar e profit. Plus 6. Reușim, mă, tată, bun. Ăla merge la celălalt fierar. Plus 6. Și toate merg la următorul fierar, surprinzător. Unde era arme Stanley, cred că sus acolo, în partea dreaptă. Dar hai să încercăm și în stânga, cine știe. Ăștia am uitat să-i dau, dar las că-i dăm când ne întoarcem. Mamă, super metin de level 25, îți dai seama că n-am cum să-l las așa, frate. Am și astea la mine. Chiar așa pe video, măi, frate, măi. Hai să-i dăm. Dă-i și cu ăsta. Dă-i, tată. Dă-i. Chiar așa pe video, mă, frate, măi. Auzi, dar nu se vede drop-ul? Ba da, se vede, bun. Numai că nu prea mai am drop la level 35, la asta de 25. Mamă, ce lag. Uai, leu. Ia vezi drop aici, tati. Ia uite, fatală plus 4, nebunie. Avem fatală plus 4, carte. Leac, wow, carte. Hai mă iau. Atacul spiritului, wow. Atâta, pe bune. Bă, eu-s mulțumit. Ce ne trebuie mai mult, sincer.
Sunt super mulțumit din ce a picat aici. Cioburi Swat. Arme Stanley. Fierar de arme Stanley, uite. Hai să vedem ce iese. Băgăm întâi băiatul nostru. Hai, Doamne. Reușit. Băgăm și FMS-ul. Reușit. Hai și... Nu, că nu mai am Young. Plus 8. Hai cu FMS-ul. Reușit. Plus 9. Distrus. Plus 8. Nu mai avem Young. Păi, aici rău îmi pare. Ia să vedem plus 7. N-am Young. Da. Deci plus 9 distrus FMS-ul. Păcat. Oricum era slab. N-am pierdut nimica. Fatal asta plus 4, excelentă. O excelență în această zi. Pantofel cu aur. Ăsta plus 7, ăsta merge la plus 9, stați liniștiți și cine știe poate punem și fatala. Așa. Hai să vedem. Plus 3. Ăsta ce trebuie la plus 5? Stag. N-am stag. Scuză-mă. Plus 1. Plus 2. Plus 3. Plus 4. Plus 5. Nu, stai. M-a luat valul. Plus 4, frumos. Cine știe, poate le dăm la plus 9 episodul următor. Dacă strângem multe like-uri, mergem, farmăm ce ne trebuie și le dăm la plus 9, nu? Bă, băieți, ce să zic, cam atât a fost și cu episodul ăsta. Sper că v-a plăcut. Marcasita asta sper să valoreze ceva, măcar un 3kk. Să știu că n-am farmat degeaba atâtea cărți. Așa, noi ne revedem în episodul următor, cine știe. Ăsta la plus 2 episodul următor. Ne revedem episodul următor. Pa, pa!